Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Atmosfera era tensionată în acea după-amiază. Zlatirkoglu și Halil Ibrahim, care fuseseră unul dintre cele mai iubite cupluri din divertismentul turcesc, s-au trezit într-o situație pe care niciunul dintre ei nu anticipase. După luni de zvonuri despre înstrăinarea lor, s-au întâlnit în sfârșit față în față. Conversația care a urmat nu a fost o ceartă tipică între cupluri, ceva mult mai profund și mai întunecat ieșise la suprafață. Un secret al lui Zlatirkoglu, pe care îl păzise cu grijă timp de luni de zile, urma să fie dezvăluit și nu era ceva ce Halil Ibrahim era pregătit să audă. Atmosfera din cameră a devenit densă când Zlatirkoglu, vizibil supărată, a început să vorbească. Nu era femeia liniștită și rezervată pe care o cunoștea toată lumea, ci cineva care părea să fie ajuns la limita răbdării sale. Nu v-aș putea spune, a spus ea, cu vocea tremurând ușor. Halil Ibrahim, la început confuz, a încercat să o calmeze, dar și-a dat seama curând că ceea ce avea de spus Zlatirkoglu era ceva mult mai mare decât orice neînțelegere din relația lor. Un secret teribil pe care îl ținuse ascuns atât de mult timp era pe cale să iasă la iveală. Revelația pe care Zlatirkoglu a făcut-o în acea după-amiază a fost devastatoare. De-a lungul relației lor, ea fusese partenera ideală pentru Halil Ibrahim, arătându-i întotdeauna sprijin și iubire necondiționată. Totuși, ceea ce nu știa era că Zlatirkoglu se lupta cu ceva mult mai profund decât își imaginase. O chestiune personală și dureroasă care o afectase emoțional, dar pe care nu o putea împărtăși cu el, cel puțin nu până în acel moment. Potrivit lui Zlatirkoglu, fusese o decizie dificilă să păstreze acest secret, dar simțea că Halil Ibrahim nu va înțelege niciodată magnitudinea ceea ce trecuse ea. Zlatirkoglu a explicat că, înainte de a începe relația lor, fusese victima unui eveniment traumatic care o afectase profund. Într-o perioadă dificilă din viața ei, fusese implicată într-o relație care a lăsat-o devastată emoțional. Deși încercase să treacă mai departe de ceea ce se întâmplase, povara emoțională încă apăsa pe umerii ei și nu a reușit să-i spună lui Halil Ibrahim despre daunele pe care le suferise. Cum aș putea să-ți explic ceva atât de dureros, a spus ea printre lacrimi. Nu voiam să mă vezi ca fiind slabă, nu voiam să mă tratez diferit. La început, Halil Ibrahim nu știa ce să spună. Cuvintele păreau să-i scape, iar durerea de pe fața lui era evidentă. Deși fusese întotdeauna protector cu Zlatirkoglu, nu și-a imaginat niciodată că în spatele persoanei puternice și hotărâte pe care o cunoștea se afla atât de multă suferință. În acel moment, Halil Ibrahim și-a dat seama că nu o cunoștea pe deplin pe femeia cu care împărtășise atâtea momente, iar distanța care îi despărțise nu era doar emoțională, ci și provenită din experiențe trecute pe care Zlatirkoglu le ținuse secrete. Mărturisirea Zlatirkoglu nu s-a încheiat aici. Ceea ce a dezvăluit a fost și mai sfâșietor. În primele luni ale relației lor, ea simțise că nu se poate preda complet lui Halil Ibrahim, nu doar din cauza nesiguranțelor personale, ci și din cauza fricii că el ar respinge-o dacă ar afla adevărul despre trecutul ei. Prejudecățile emoționale ale celor întâmplate fuseseră atât de mari încât Zlatirkoglu se temea că relația ei cu Halil Ibrahim ar fi pătată de ceea ce trăise. Nu ți-am spus pentru că mi era teamă să nu te pierd. Mi era teamă că, știind toate acestea, nu mă vei mai privi la fel, a mărturisit ea cu vocea frântă. Halil Ibrahim, strângându-și inima, încerca să înțeleagă suferința Zlatirkoglu, dar nu era ușor. El, care crezuse întotdeauna că relația lui cu ea era cea mai sinceră și transparentă, nu se putea abține să nu se simtă devastat de lipsa de comunicare. De-a lungul relației lor,
Halil Ibrahim a simțit întotdeauna că Slatirkoglu era rezervată, dar nu și-a imaginat niciodată că această rezervă provenea dintr-un loc atât de profund și dureros. Lipsa de încredere pe care o simțise în ea însăși nu a afectat doar relația ei cu el, ci și capacitatea ei de a se deschide emoțional față de oamenii pe care îi iubea cel mai mult. Conversația, care a început ca o confruntare, s-a transformat într-o catarsis emoțională pentru amândoi. Slatirkoglu, deși încă tremura, a simțit o ușurare a poverii pe măsură ce își împărtășea durerea. Halil Ibrahim, la rândul său, și-a dat seama că tot ce crezuse că știe despre relația sa cu Slatirkoglu era nuanțat cu secrete și temeri pe care nu le-a putut înțelege niciodată. Poate că nu am fost corect cu tine, a spus Halil Ibrahim, cu lacrimi în ochi. Dar acum știu cât de greu a fost totul pentru tine și respect asta mai mult ca niciodată. Totuși, dezvăluirea lui Slatirkoglu nu a fost sfârșitul conflictului. Deși Halil Ibrahim înțelegea suferința prin care trecuse fosta lui iubită, simțea și un puternic sentiment de trădare. Dacă ai fi avut încredere în mine, poate am fi înfruntat asta împreună, i-a spus el. Te-aș fi susținut, așa cum am făcut întotdeauna. Durerea lui Halil Ibrahim provenea nu doar din dezamăgirea de a nu fi fost inclus în acel proces, ci și din îndoiala că nesiguranțele lui Slatirkoglu le-au afectat relația mai profund decât credea el. La rândul ei, Slatirkoglu a explicat că nu a fost ușor să trăiască cu teama constantă că trecutul ei ar putea distruge ceea ce avusese cu Halil Ibrahim. De-a lungul timpului petrecut împreună, s-a străduit să găsească echilibrul între femeia care își dorea să fie și persoana distrusă care fusese în trecut. Își păstrase secretul nu numai față de el, ci și față de toți cei care îi fuseseră vreodată apropiați. Nu este că nu te-am iubit sau nu te-am prețuit, a spus Slatirkoglu. Doar că mi era teamă că, dacă ți-aș spune, nu aș mai fi niciodată la fel pentru tine. Conversația a continuat, ambii actori încercând să găsească un teren comun unde să-și vindece rănile. Halil Ibrahim, deși rănit, a înțeles că lupta internă a lui Slatirkoglu nu era vina lui. Dar și-a dat seama și că, în ciuda a tot, daunele cauzate de lipsa de onestitate și încredere erau profunde. Ceea ce împărtășiseră până în acel moment, deși intens, era nuanțat de minciuni prin omisiune. Pe măsură ce timpul trecea, confruntarea a încetat să mai fie un moment de tensiune. În schimb, a devenit o oportunitate pentru amândoi de a crește. Slatirkoglu, deși încă afectată de trecutul ei, a început să lucreze la deschiderea mai mare, la a fi mai sinceră cu ea însăși și cu ceilalți. Halil Ibrahim, la rândul său, a înțeles că adevărata încredere se construiește nu numai pe vizibil, ci și pe invizibil, ceea ce oamenii aleg să păstreze adânc în ei înșiși. În ciuda eforturilor de vindecare, relația dintre Slatirkoglu și Halil Ibrahim nu a mai fost niciodată la fel. Cei doi și-au continuat drumurile separate, deși cu o înțelegere reciprocă mai profundă. Mărturisirea lui Sla nu numai că le-a schimbat dinamica, dar le-a oferit amândurora o lecție valoroasă despre puterea adevărului, iertarea și importanța înfruntării demonilor trecutului. Pascali